Am fost la un eveniment super drăguț organizat pe Lacul Morii de Red Bull și am găsit o grămadă de chestii. Uitați-vă la fetița care atinge unicornul. Cred că tocmai și-a îndeplinit visul de când era ea și mai mică de atât. Aici avem un aeroplan, cred, cu bot de Dacie sau nu știu ce mașină. O planetă care spune fraierilor: nu mai aruncați gunoaie, păstrați planeta curată. Și nelipsita doză de Red Bull, pentru că trebuia să facem un pic de reclamă ascunsă așa. Bine, nu e reclamă ascunsă și nu e plătită, deci e doar un filmuleț în care arăt ce am văzut acolo. Aici trimiteam pupici către o prietenă ca să-i facă așa un pic în ciudă că am ajuns și ea nu. Bineînțeles, din nou acest unicorn și din nou planeta aceea. Nu mai poluați fraierilor care sunteți. Da, nu putea să lipsească vântul care s-a jucat așa un pic cu părul meu și l-a aruncat în toate direcțiile. Dar a fost foarte distractiv și plăcut să văd atâția oameni adunați la un eveniment.